Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea, s-a întors și o carte. O energie foarte puternică, simt eu aici, de singurătate, o energie foarte puternică de explorare, o energie foarte puternică de înțelepciune, da? Ceva care ajunge la final. Dar discutăm imediat. La baza pachetului avem 7 de bâte, 4 de spade, regina de monede. Se pare că ești într-o perioadă a vieții tale în care reușești să-ți găsești acel echilibru. E o perioadă și de odihnă și de muncă, dar ce văd aici este că ți-ai recăpătat energia, ți-ai recăpătat curajul. Acești 7 de bâte, bineînțeles, reprezintă curaj, asumare, reprezintă o perioadă în care îți asum ceva anume, poate, știu eu, 7 de bâte să reprezinte și un curaj fantastic pe care îl ai în această perioadă, ai încredere în principiile tale de viață, îți aperi ceea ce e al tău și de asemenea văd aici că ești într-o perioadă în care tu dai exemplu celorlalți, tu ești persoana care mișcă lucrurile, tu ești persoana care îi ajută pe ceilalți să acționeze, da? E ca și cum ai fi un exemplu, da? Pentru prieteni, pentru familie, la locul de muncă. Hai să vedem în continuare. Plan personal avem judecata, foarte frumos. Judecata care, să știi că vorbește aici despre o perioadă în care vocea ta e mai puternică, da? În casă, în familie. De asemenea, judecata poate să reprezinte și faptul că te revezi cu o persoană dragă ție în următoarea perioadă. Tot judecata poate să reprezinte și faptul că îți dorești să te împaci cu cineva. Aici am mai văzut și oameni care te pot judeca sau tu poți să-i judeci pe ceilalți. Ce mai simt eu să vă transmit e că sunteți într-un moment de judecată de apoi, da? Cu oamenii din jur, adică fiecare primește ceea ce merită. Un eveniment important, văd eu, un plan personal care se manifestă. Apoi avem ermitul, o conexiune cu zodia Fecioară. Poate să fie și un moment în care tu strigi sus și tare, fie că îți dorești să stai singur, singură, fie strigi sus și tare că îți dorești să stai tu cu tine, îți dorești să analizezi lucrurile profund. Poate să fie și un moment în care, uite, să spui gata, vreau să stau singur sau singură, vreau să-mi văd de viața mea, vreau să mă bucur de ceva anume. Poate să fie și o hotărâre de despărțire pentru unii sau pur și simplu o pauză. Hai să vedem în continuare cu judecata ce trebuie să știi. 2 de bâte, da? Deci e o veste aici care apare de la drum lung. Mai poate să fie și că după o așteptare mare reușești să te apropii mai mult de un anumit obiectiv pe care tu personal îl ai. Asta văd eu foarte clar. Mai vreau o carte. Cinci de cupe. Na, uite, ai aici niște regrete. E ca și cum cineva judecă pentru ceva ce nu s-a întâmplat, pentru o pierdere, pentru o suferință. E și un personaj aici care are niște regrete. Uite, văd aici un rege de monede. O conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau este vorba despre un bărbat foarte stabil, este un bărbat care pune mult accent pe bani, pune mult accent pe partea materială, pe plăcerile vieții. Hai să vedem ce-i cu ermitul ăsta. Ce zice? Ok, avem soarele și 10 de monede. E ca și cum aici îți găsești liniștea tu cu tine. E ca și cum îți găsești liniștea undeva anume. Putem să discutăm și despre o perioadă în care ai parte de succes, de bucurie. Uite, relația cu familia se poate liniști. E și un moment în care începi să vezi lucrurile mai clar și poate începi să-ți dai seama că e bine să te bazezi în special pe tine în perioada aceasta. Mai vreau o carte. Împăratul, o conexiune cu zodia perfect. Deci văd aici energia unei persoane foarte hotărâtă, da? E o persoană aici foarte hotărâtă, foarte sigură pe ea.
cineva care e deschis să acționeze, cineva care ia atitudine. Posibil un bărbat important din casa și din familia ta sau cineva care îți dă o veste. Uite, cavalerul de monede, poate să fie cineva care vine către tine cu o propunere, cu o ofertă. Și uite, văd că e cu bani. Apoi avem 8 de monede, o perioadă în care lucrezi, o perioadă în care ești foarte atent la detalii. Poate să fie și un moment în care ai de reparat ceva, ai de lucru la ceva important. Văd că iei totul încet și sigur. Iar apoi avem 2 de cupe, o întâlnire cu o persoană dragă, o întâlnire cu un coleg la locul de muncă și o discuție de la suflet la suflet. Mai văd aici, bineînțeles, și un fel de colaborare, un fel de relație pe care tu o poți avea aici cu cineva, fie prin intermediul locului de muncă, fie pur și simplu cu partenerul. Nu știu, mergi la cumpărături, acționați undeva, mergeți undeva anume. Hai să vedem 8 de monede ce spune. De monede. Ia să vedem. A ieșit luna și asul de monede. Da, într-o situație confuză, da? Lucrurile parcă încep aici să se așeze. Da? În sfârșit parcă găsești acea monedă, găsești acea dovadă, găsești acel ceva care îți lipsea. Da? Poate ești puțin agitat aici în legătură cu ceva nou, un coleg nou, un loc nou, o sursă nouă de venit. Hai să vedem doiul de cupe. Ce vrea să spună doiul de cupe? Da. Avem așa, regele de cupe, 9 de bâte și 5 de monede. E un personaj aici, uite, regele de cupe, un personaj sensibil, cu bun simț, un personaj foarte iubitor, din fire matur, emoțional, doar că e cam supărat regele ăsta de cupe sau chiar are o problemă, poate de sănătate sau o problemă financiară. De cupe, spânzuratul, o conexiune cu zodia pești. Deci uite, e cineva care amână, cineva care dă la spate un anumit lucru. Este vorba despre o persoană care renunță la ceva anume. Este vorba despre o persoană care se sacrifică. Cinci de bâte. Dar poate să fie aici un fel de neînțelegere sau o discuție, știu eu, un contradictoriu. Pentru unii mai văd aici și o persoană mai agitată, geloasă, doar că, repet, e vorba de un bărbat, dar bărbatul ăsta are niște probleme aici. Fie e o persoană singură, fie e cineva care a obosit să fie singur, a obosit să aibă probleme financiare. E un personaj care, nu știu, vine către tine. Mai vreau o carte. 3 de spade. Da? Deci, cineva care are inima frântă. Vreau să văd ce zice oracolul lunii. Da, aici e vorba de un personaj idealist, să știți. Personaj idealist. Da? Sfatul pentru tine în toată povestea asta este să te concentrezi pe ceea ce este pozitiv și să te concentrezi pe prioritățile tale. Da? Că e posibil ca omul ăsta să și-o fi făcut cu mâna lui. Adică eu la câtă energie văd aici de superficialitate și mai ales de
nu știu, de a vrea ceva ideal, da? Sunt cazuri de genul, da? Cred că vă sunt cunoscute, că sunt și femei și bărbați care aspiră la nu știu ce oameni care, deci nu știu, adică nu e realist, da? Adică nu poți să spui că vrei nu știu ce om, că nu sunteți măcar prin aceeași lume, adică e complicat, da? Cred că înțelegeți la ce mă refer, adică oameni care vor nu știu ce personalitate sau nu știu ce fel de bărbat sau ce fel de femeie, dar el sau ea nu e prin lumea aia pe acolo, din niciun punct de vedere, nici energetic, nici rațional, da? Nici fizic, nici material, nici nimic, da? Adică cam așa e personajul ăsta, parcă e din altă planetă, parcă e din altă lume. Uite, avem găsește un echilibru și curăți, și că trebuie să-ți curăți mintea. Ești despre curățenie. Poate e cineva care are nevoie de încurajare. Surpriza, 10 de cupe și tentația, o legătură cu zodia Capricorn. Surpriza are legătură și cu o petrecere în casă, în familie, dar surpriza are legătură și cu cineva care își dorește cu ardoare alături de tine o familie, își dorește copii, își dorește ceva stabil. Bineînțeles, poate să fie vorba aici și despre o relație pe care o ai tu cu cineva. Ermitul, steaua, o legătură cu zodia Vărsător, zodia Fecioară. Surpriza are legătură cu faptul că eu cred că după curățenia asta pe care o faci tu, apare un personaj potrivit pentru tine. Apare o persoană care te poate ajuta. Sau cineva care își dorește ceva serios cu tine. Mai poate să fie și asta. Ia să vedem noi. Tentația, asul de bâte, da? Multă pasiune aici. Un nou început. Cineva își dorește foarte mult ceva de la tine. Zece de bâte. Cineva care e dispus aici să facă orice pentru tine, pentru sufletul tău. 9 de monede, moartea, 2 de cupe. Uite, e cineva care e pregătit să facă o schimbare majoră în viața sa. Ia uite, cineva care parcă e îndrăgostit. Cuiva ia Dumnezeu mințile, eu așa văd aici. Asta e surpriza. Mai vreau o carte. Judecata, ia uite, deci are legătură cu viața privată, că judecata a ieșit și aici. Judecata și moartea, ia uite. Da? Poate să fie pentru unii și o schimbare mare care apare la o petrecere în familie sau undeva într-o adunare de oameni, la o petrecere, la o întâlnire. Regele de monede, pajul de bâte. O legătură din nou cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Da, în planul surprizelor, uite, vorba de un bărbat, e un bărbat matur, sigur pe el, foarte stabil. E vorba de un personaj care, zic eu, că are un rol foarte important în viața ta. Deci un bărbat aici care vine și ia atitudine. Uite, e cineva care are un stres, da, efectiv, parcă e obsedat cu un drum sau cu o schimbare anume. Hai să vedem ce spune oracolul ăsta. Cu surpriza. Uite, surpriza, uite, că un consiliu de lumină, o orchestrare divină, un ajutor subtil, da? Deci surpriza are legătură, uite, cu niște oameni aici care se adună în jurul tău. Pot fi prieteni, poate să fie vorba despre familia ta sau pur și simplu despre un ajutor divin, că 10-ul ăsta de cupe înseamnă și o adunare de suflet, da? O familie spirituală, poate să fie și asta, da? Aliniază-ți viața. Ce nu este aliniat și ce trebuie să schimbi? Ia uite, poza asta e foarte expresivă. Ce nu-i la locul lui? Tocmai acel lucru se rezolvă aici, cu surpriza. Nu e o carte, au ieșit mai multe cărți. Opa, a ieșit turnul ăsta. Turnul, da, să zic eu, e o furtună aici, da? E o problemă a cuiva.
problemă pe care cineva o are. Și au mai ieșit două cărți. Cineva care explodează deodată, ia uite, niște secrete, aoleu. Ci că nu. Așteaptă, pauză, spune nu. Preoteasa avem aici. Și că ești chemat să conduci. Poate surpriza are legătură cu o problemă care are loc prin jurul tău, adică și cum tu ești ferit sau ferită, sau o tentație puternică, cineva care vine aici cu tot sufletul, zice gata, vreau asta, vreau cealaltă, mă duc acolo, mă duc dincolo și aici e ca și cum ți se spune că nu, să nu te duci acolo. Na, pentru unii v-am zis, poate să fie și că într-o adunare undeva se întâmplă un anumit lucru. Și că ieși din peșteră. Posibil că cineva să-ți propună ceva, poate profesional, știu eu, dar aici cu bărbatul ăsta eu simt o energie masculină care are niște frustrări, are niște probleme din punct de vedere emoțional. Și aici ar trebui să acordați o mai mare atenție. Părerea mea. Hai să vedem ce spune și oracolul lunii în povestea asta. Atenție la detalii, mențineți inima deschisă. Adică și oracolul te avertizează să fii atent la detalii și să ții inima deschisă. Totuși avem și o lună nouă în Fecioară. Ai încredere că totul va fi bine. Deci este vorba și despre un personaj foarte grijuliu aici. Parcă e cineva care tună și fulgeră. Pășește în puterea ta, zice oracolul. Deschide-te la schimbare. Ia să vedem totuși despre ce e vorba cu surpriza asta aici. Niște vești. Ia uite, primești niște vești. Asta e surpriza. O boală, căsătorie și hoțul. Deci nu știu, fie e vorba de o veste în legătură cu cineva care are probleme într-o relație sau cineva care are probleme cu ideea de relație, dar tare tind eu să cred că aici fie auziți de cineva cu probleme, fie în relația voastră, da? Lucrurile pot fi puțin date peste cap. Văduvați și speranță. Cineva care are o speranță, cineva care speră foarte mult la ceva în legătură cu tine. Dar avem și un sfârșit. Uite, avem văduvul și moartea, da? Și sfârșitul. Cineva simte aici că pierde controlul. Și atunci e în stare de multe lucruri. O bucurie neașteptată și minciuni. N-au pot să fie și o persoană aici mai mincinoasă din fire, e vorba de o persoană falsă, cineva căruia îi place să se distreze, e o persoană care nu-i serioasă, care pur și simplu ia totul așa în derâdere, eu așa simt să vă transmit. E ceva legat de un bărbat, pur și simplu eu am impresia pentru unii dintre voi că omul ăsta are niște probleme puțin mai mari. Emoționale, raționale, cum vreți voi să le spuneți. Ia uite, și ceva legat de un drum. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.